și aia, da. Întors spre mine, dar întoarce cu totul, știi? Sau dă de peste cât cumva. Dar... Așa. Bun. Hai că e cumva. Deci, 1, 2... M-ați adus doar pe mine, l-ați adus și pe el. El? Despre ce vorbești? Vlad, în talisman și-a pus jumătate. Dar nu băgă Bă, e ok, jumătate din suflet. Jumătate din suflet acolo. Trebuie să-l distrugeți. Aș controla puterea asta. Aș aduce și pe tine și pe el și pe Marc. Deci îți zic, Patrick este foarte, foarte bun în ceea ce face, a încercat de foarte mult timp să ajungă unde este și eu zic să ai încredere în el, pentru tot. Patrick, mai ești cu noi? Da, aici sunt. Atât. În care e această persoană ce se ocupa cu aceste acte oculte a reușit să răscoale un sat întreg împotriva lui. Deoarece în acea perioadă, cum și scrie, a apărut o molimă în sat și multe persoane au dispărut de pe fața acestui pământ, să zicem. Au dispărut fără explicații. Da. Au crăpat. Și Nu, în niciun caz. în urma acestei răscoale, această persoană malefică, să zicem, vrând să se apere potriva sătenilor, a aruncat o incantație foarte puternică, Pe care nici el n-a putut. pe care, bineînțeles, n-a putut nici măcar el să o controleze. Ea vaporiza pe toți, inclusiv pe el. Și Să aibă grijă. Da. odată se mai intersectează aici. Odată se mai intersectează aici. Villain, un vrăjitor puternic, își testează puterile pe el, fiind proaspăt înviat. Nu știe ce poate. Da. Așa că îl omoară pe ăsta direct. Îi scoate inima din piept. Telekinetic. Am înțeles. Ok. Mai ceva ca Indiana Jones. Da. Dar la Indiana Jones ce face? Era în Și asta Temple of voi Doom. fi eu. Da. Și după ce te omoară pe tine, ăsta trece mai departe. Spre scena ritualului. Dar scena asta cu ritualul, ce am filmat noi acum, e după, nu? Moartea lui ăsta. Fix după. Și aia cu copacul, cu calul, cu nu mai știu ce mai sunt. Da. Și alea după asta. El e? Bun. Avem un close-up, parcă, și un over the shoulder. Deci un over the shoulder de la mine. Da, chiar e invers, over the shoulder și după aia close-up. E destul de departe. Bun. Hai să-l facem, hai să nu mai... Pe câmpie, dacă e așa o chestie. Ce ai făcut în weekend, Bianca, nu? Da. Ceva în genul.
Alright. Damn. Ok, bun. Așează-ți gluga. Dacă așa trebuie. Vedeți că vă filmez. Să ai și masca acolo, nu ce Ia, uite. De masca de război. Ok, haideți. Veniți. Hai pe poziție. Dar nu știu cât costă. Și nu știu de unde să iau. A, uite, de acolo. Vedem într-o zi, pe zi, tata, cum te târziu. Bine? Ia, hai că acum am mult mai mult situational awareness. Da, se întunecă. Și nu o să mai ai timp. Florin, hai să încercăm. Hai, începem. Uitați-vă în sus, acolo, toată lumea. Ok. 1, 2, 3, motor, acțiune. Mai intens și hai să facem vreo 30 de secunde. Foarte important. Vitor, fii atent aici. Hai. Hai, începem? Da. 1, 2, 3, motor, acțiune. Vedeți? Fără ochelari de soare. Nu, cum e la... One, two, three, go. Daniel Isaac. Feoci. Silence. Silence în traducere. I kill you. Vino aici, că aici sunt. Asta ai băsat. Spică bomba! Reluăm. 1, 2, 3, motor, acțiune! Ok, cut, bun. Da, ce semne e pus așa. A, pornit. O, câine. Spică bomba! Mai avem un caz în care te zbori, adică mai avem un caz. Nu moare nimeni. 1, 2, 3, motor, acțiune cu pasiune! Da, mingea, că duce mingea la poartă, tu fugi și naiba. Ce vreau asta moară? Uite că... Unu, doi, trei, motor, acțiune!